Dă-i flash-ul ăla cu golful din față să... Ce zici, mă? Mai off-road? Uite golful. Uite, mă, mașina românului. Mai ziceți voi, ce vă trebuie? Uite golful de firmă. Mai bun. Păi tocmai de aia era cu el pe off-road. Hai mă, filmezi așa. Salutare și bine ați venit. Băi, avem deja un clip în 2023, dar m-am gândit totuși la început de an că ar fi tare să vă spunem ce ne dorim în anul ăsta. 2022 a fost un an plin de foarte multe lucrări, proiecte mișto, dar a fost un an un pic obositor. Frumos, dar obositor. Și ce ne dorim în 2023? Cred că în primul rând ne dorim să ne punem la punct un pic mașinile noastre. Ne dorim să facem și un pas către o locație nouă, pentru că ne-a rămas mică locația actuală. Avem nevoie de un pic mai multe elevatoare și avem nevoie de o parcare generoasă. Da, lucrurile astea două ni le dorim pentru 2023. Mașini sunt de reparat, slavă Domnului, sunt pe stradă, sunt la semafoare, sunt în toată țara, sunt peste tot. Voi ne urmăriți. Acum trebuie să facem și noi niște upgrade-uri și da, cam astea sunt. Și ca să nu începem anul cu Volkswagen, BMW, Audi, Skoda, Opel. o să-l începem cu Bine, coborât din mașină. Tu vrei să întrebi dacă dăm și tură la sfârșit, nu? Da. Bine, vreau să întreb dacă pot să-i furuți, să ne cumpăr gitară. Nu pot. Cred că mai trebuie să sudezi o gitară de... Stai că ne arată Alin imediat ce e de făcut. Că e o listă destul de lungă. Ba da. Ba da. Înlocuire timeringuri, injectoare și cap. În capac folositor. Înlocuire garniture, tanșare și curățare, galerie, admisie și clapete. Înlocuire filtre și ulei, kit complet accesorii, bujii și demontare, capac și verificare, pierdere ulei. Ce o să folosim aici? Nu zic. Aia neagră ta. Extensia magică. Minunea tehnologiei. Scripetele. Bun. Tabla asta cu vacuumurile le las aici jos. Nu mai îmi place. Ce-ai făcut cu pizza? Nu mai îmi place. Nu e chiar așa. Da. Da, merită. Merită curățată, clar.
E curat? E curat, hai că mai poate. Cine? N-a scăpat nimic în spate. Se mișcă? Hai că e ceva. Dubai. Cu a 4-lea s-a terminat. Da? Vrei să spui Sfântul Domnului? Bă, n-aș vrea să-i sănătate. N-aș vrea că dacă îl scot repede, dar după aia risc să-mi cadă mizeria acolo și nu-mi place. Ăla e nu să fie. N-am. Gata, mă! Exclus. Exclus. Exclus, ia plin. Problema la asta știi care este? Că bucata asta de aici din spate se pune pe aluminiu acolo, pe suport. Și nu pot să strâng doar de câte. Dacă era scurt așa, era mult mai ok. Doesn't exist. 6 cai. Cu ce? Cu filtru de ulei. Data de cum mai multe tu pic. Atunci ceva cu simț de răspundere. Oricum. Stai că o să scape. Gata. Trebuie să schimb poziția. Mersi, mersi, Dragoș. Așa mai tare. Ok. Hai că am făcut treaba. El este individul. Succes! Să desface ăla. Iată. Ok. Ai spus-o. Ai și. Bă, da, oare pe admisie. Care e ușor de curățat. E un pic negru, dar Nu, e ok. Că nu e așa haos. De că am două furtunuri de desfăcut. Da, cred că merită date jos de tot și văzut. Chiar dacă o să pierdem puțin antigen. Acum faci câți? John. Bă, să le zic că mă și ăla de la BMW. IC. E
făcut de Aisin. Aisin. Făceam cuțit de viteză. Ce fac în continuare? Ca lumea. Da? Nu ca la BMW cu două piulițe, cu contra, chinete, cu chei, cu... Dai, șocuri. Ne-am mai văzut. De anul trecut, nu ne-am mai văzut. Daniel Tox, tata la evacuare. Și mama și mătușa. Mai mult vărul. Și unchiul. Vericu. Vericu la evacuare. Ce faci, mă, Dani, la Libarca asta? Bă, am schimbat-o intermediară. Și un nimic de aici am reparat pentru că era foarte, foarte ruginit. A venit omul cu intermediară de 2.7, dacă nu mă înșel, asta e S320. Vedem aici, aici era găurită și el a dat-o cu pastă, dar a dat-o așa pe moment. Asta e Y-ul de la V. Aici mai lucrase cineva înainte, dar și ca idee nu se mai găsesc intermediare și finale pentru mașina asta. Mi se pare normal. Am înțeles că mai sunt doar 8 în lume. 8 în lume și sunt la Frankfurt și costă 2000 de euro. Evacuările. Finală și intermediară, atât. Adică bucata asta. Ce ține, le-o ține Uisam acum, costă 100 de milioane. Da? Aia e, când ai Mercedes, Mercedes. Da, mă, dar nu e orice Mercedes. Aia. El mafioso. O să mă trebuie să-i facem suportul ăsta aici. Ea venind cu suport la 2.7, nu știu, diferă ceva pe aici. Bine, și mai mică intermediara. Dar ea are suportul aici și 2.7 aici, nu știu cum. Cred că avea pe aici, pe un brăț, ceva. M-am născut soțul cu... Era cu... Bă, să nu pui asta de chiar, bă. Aoleu. E cu roșu sau cu verde aici? E cu roșu, bă. Ce înseamnă asta? Că filmează mâncați. Aoleu. Da. Vivaldi și Puccini când trăiau. Dacă... Cu cine trăiau Vivaldi? Cu cine trăiau. Trăiau și ei. Da. O filmați aici. Câtă voie bună aici, ia uite pe dracuși. Filmați aici. Are zâmbetul până la urechi și după, stai să vezi după urechi. E și după urechi zâmbetul. Uite și cu Isam, are și Isam zâmbetul. mult un pic după. trăpuit, dar merge, nu-i problemă. Pe distribuția la care muncești. Aici e o distribuție până la Spucurea, până la Spucurea, până la Spucurea. O distribuție pe curea la care muncești mai mult decât la una pe lanț. Deci în viață, dacă vreți un challenge adevărat, faceți o distribuție de asta. Ce e asta, mă? 1.0 EcoBoost? Yes. Hai, măi. Ok. Ok, la asta nu mă așteptam. Ce, lanțul? Da. Nici la aia nu mă așteptam. Ce ar fi trebuit să fie asta? Probabil o bucată de patină. Toată care stătea pe un suport metalic. Un suport metalic. Sau pe capac. Stătea pe capac. Uite aici. Da, aici e mers. Bă, asta n-am mai văzut. Nici eu n-am văzut până acum. Combinația asta. Patină pusă pe capac. Pe capacul la... Ha? Zi dacă ai mai văzut. Sau așa? Nu.
Hai, că pe arheolog acum. Sani, uite ce frumos e aici. Bă, stichin și la mine ca să-mi faci până. Începem. Acum începem, intrăm în schimbul 2. Altceva? Păi. Bă, tot întreabă lumea, bă, dar voi de ce aveți mașini vechi? De ce nu vă luați și voi mașini noi ca lume? Săracilor. Am să le arătăm un picuț din mașini. Eu deci filmăm noi de 2 ore. Ce? Filmează lumea la noi de 2 ore. Du-te, mă. 98, mașină veche. Mercedes, volan cu LED. Ce trebuie? E upgrade. Nu? E de pe E-Class sau ceva de genul volanul. Nu, e după următorul OS. Da? E că dacă nu curăț de acum, pe lângă faptul că nu mai am loc altă dată, acum am toate chestiile astea desfăcute, vine mașina peste 2 luni și de ce mi se pare că mai curge ulei pe undeva. Și o să fiu oare a rămas de data trecută, oare nu era mers, așa știu sigur, m-am spălat, dacă curge din nou, mergem mai departe, mai dăm un capac jos. Nissan OM. Nissan OM? Nu arată rău deloc, dacă mă întreb. Bine, mașina are cât? 120.000? Da, uite, mai are niște inserții astea metalice pe aici, pe acolo. 100, da, 110, 120 de mii ceva. Uite, mai are câte o chestie. Și nici nu știm când au fost înlocuite sau ceva. Asta nu arată așa bine. Băi, da. Ia uite, uite. Ia uite-le. Păi umble... Că încearcă să mă duc toată la pantaloni. Încă n-au ajuns în punctul ăla, acum se chinuie să... Întoarcem la oile noastre. Să mergem pe ăsta. Gata. Auzo. Și nu e în tensiune acolo. Oare se auzea în relantiv, nu știu. Da, dar eu nu, ceva e în neregulă aici, e perpetuum mobile, ce spune aici? Măcar am aflat ce făcea zgomotul. Știai că e fabrică Coio în Alexandria? Nu cred. Serios. Acolo la voi? Fabrica la japoneză, ce la coreeni. Ce e Coio, nu știu exact de unde provine Franța, dar acolo un menț care s-a pus pe Nissan. Ok. La... Așa ești la Cașcai. Nu mai zic nimic. Nu mai... Iau. Delma. Pare să vin și pe la grăuri. Și apoi atunci. Ajută-mă și pe un pic, te rog. Sunt de cablu așa un pic, trebuie să te cu admisie. Și în cazul în care e nevoie, doar în cazul în care e nevoie, să tragi un pic și de conducta aia de vacă. Da, e doar la în cazul extrem. Dacă îți vine să crezi, de aici a ieșit. Și acum e prezon frumos. Da, cel mai tare ești.
Zilnic, cum punem motorul de la pasă frumoasă? E în rec? Îl punem cât de punem. Îl punem că mă supăr. Dar vreau să fac altceva și sper să-mi și iasă anul ăsta. O dai la rabla și ți-ai alt nu, pasat. nu, ce să fac cu alt pasat? Ce faci și cu ăsta? Un chimi. Merg pe, nu o las să moar. Nu, vreau să mă apuc să fac alt motor. Tot vechi, bineînțeles. Să l-am pregătit și când am timp doar să-mi dau jos bana să cumpăr. Adică să-mi pregătesc piesele noi, să mi le asamblez frumos, să mi-l curăț, să mi-l vopsesc, să mi-l fac eu. Să l-am pregătit și după decât pac, pac. Maxim o axă sau injectoare sau ceva să mut după unul pe celălalt. Cheia asta e suficientă. Gata. Nu strângi tu să se chinui și următorul? Nu. Cineva s-a gândit la tine, nu te gândești tu la următor? Păi iau un calcul că poate vine mașina la noi, din nou. Și ori mă chinui tot eu, ori mă jură poliția. Deci, e bine așa. De acolo pare. Și mai unul îmi place. Bă, da, curge de zici că... Cum se înlocuiește corect un filtru de combustibil? Sau cât durează? Păi l-ai pus pe ăsta? Durează maxim. Da. Mai sunt de schimbat bujiile, la 3 încălzită. Da. Și Ulei. ulei, da. Și garnitura de la capacul de cultură. Garnitura de la capac, cred că urmează să vină capacul cu totul, pentru că nu găsim șaibele, simiringurile astea de aici, de sus, le găsim doar pe cele din lateral. Și am vorbit deja cu clientul, a fost de acord să, de fapt, el a ales varianta de a achiziționa capacul nou pe original. Care e foarte ieftin. E foarte ieftin pentru un capac de culbutor original și urmează să vină să-l înlocuim cu tot. Momentan, atât și tură. Da. Perfect. S-a dus și lăsăm să se scurge. Opa! Câți litri? 6,9. Cu 5 ăsta al 6-lea și vreau să-i punem 7. Economică, nu? Dă-i, Alin, dă-i, arde-o pe cu mătra. Deci sus așa. Bine, asta e un pic înălțat. Da. Are suspensie de la suspensia, Ironman, e vreo tare. 4 cm cred că în E plus. tare suspensia. Plus anvelope un pic mai mari. Bine, dacă o tragi o linie, mie îmi place cum se vede și cu roțile și cu, Da. și cu suspensia. E tare mașina. N-aș face naveta 25 de km prin București cu ea. Adică pentru mine, nu știu dacă ar merita să îmi iau una. Dar îmi place, așa și așa, nu știu, odată la o lună pe un drum forestier ceva să mă plimb pe ea. Că mi se pare să ai anvelopele astea și să mergi doar pe asfalt, mi se pare că
Le strici. La cât costă? Nu le strici, dar Nu, la dar cât mi se pare că costă... le-ai luat degeaba. Sau bine, doar pentru aspect, dar e păcat să nu ieși odată la o lună undeva pe un deal, pe ceva, pe o pădure. La undeva. țară. Aude fix cum s-auze fix cum s-auzea ursul când a venit cu vâscul sudat și acceleram fix. Zirare, unde mergem? Hai acolo unde știm noi. Fac stânga, deci? Am impresia că e acolo unde știi tu, că eu nu-mi dau seama. Acolo. Unde am fost atunci când Când atunci, când am acolo fost, unde ați fost atunci. ducându-ne, atunci mergând când am vorbit cu așa da, și da. s-a dus la... Da. Ne-ați făcut poză cu... Da, și ne-am dat Tu- în tu spate mergi că direct e pe- în față. Gata, zic acum de ce am venit? Da. Ca să ne plimbăm un pic cu mașina, odată. Dar are și un scop treaba asta, plimbarea, să încălzim un pic mașina, pentru că Alin a încercat pe la bujii un pic Am încercat la unul. și Și trebuie să încercăm și la cap. deci trebuie să o încălzim un pic pentru bujii și am zis să îmbinăm utilul cu plăcutul. Bineînțeles cu acordul proprietarului. Și să mergem pe unde e făcută mașina să meargă. Așa, să zicem. Cred că poate un pic mai... Da, aici o să zic că toți aia cu Dacia Logan, că apoi merg și eu cu Logan pe aici. Da. Inclusiv ăștia cu Passat. Urma să ajung și aici, Rareș. Am videoclip după drumul ăsta în care mergeam și eram nervos că am băgat mașina prin gropi și prin nămăci. E fix pe drum. Serios? Pe asta. Acum 2 ani jumătate, 3 ani. Nu mai știu de ce. Suspensia veche. Nu mai știu cu ce suspensie eram, dar știu că era plin de gropi și de nămol și eram plin de nervi, că eram obișnuit să merg doar pe drumuri bune și o făcusem și nămol și gropi și atinsesem și eram Păi mă, să vorbim despre mașină, confort? confort. Ce nu te-ai dăm? 7. 7 în față. 7 de cât? 7 din 10. 7 în față, repet. 6 aici. 6, Pare rău, 5 da. jumate, 6. În față, Rareș, da? Da? Eu în față. Sau în drept? Nu, în față. La balonul pe, Așa rău e pe spate? pe 70, pe 285 sau cât era. Da, 285. Dar 5 e ca autobuz? 285, 70, R7. Ok. Dar uite ce avem în spate. Ce? Ladă Niva, ce Tare. Bă, din ce văd, mulți n-au ajuns mai departe de aici. Mamă, ce glumă. Urâtă glumă, mă, macabră. Păi trebuie să... Na. Știi cum e, trebuie să fie toate tipurile de umor. Și avem în spate o ladă. O ladă de bere sau? Ladă Niva. Cine știe ce a venit? Nu, cum se simte al nene? Se simte bine, mie îmi place. Ai ceva drum de țară? Bine, îmi dă impresia că aș fi putut să merg un pic mai repede, dar e ok. Păi nu, că vrem să stăm și noi cu Da, stăm. să nu facă nici imagine, așa, presupun. Ok, am trecut de șmitir. Și acum suntem unde nu știu dacă ar trebui să fim. Ce m-aș speria să Ce, că ai văzut trenul sau ce? S-a auzit un zgomot și pe aia poate trece trenul. Și cred că aici deja e de întors. Păi, Ai poți să întorci acolo în câmpul ăla. Uite, treci și vadul. De la mine se vede urât. Fii serios. Vede la tine, la mine Ai kilometri. Aveai murdărit un pic roțile. Opa! bă, faza tare cu o mașină de genul ăsta e cum s-a pus problema adineauri, că nu mergea camera. Eram într-un punct și fiecare a zis să mergem încolo, bă, nu-mi dau seama că încolo e
pare ungar, să nu fie proprietate privată, dar încolo ce-o fi, hai încolo. Adică poți să mergi oriunde. Pathfinder. Da, Găsește calea, găsitorul de cale bun asta. ferată. Bă, da, pe drum semi-accidentat, parcă e mult... Mai bine decât pe nivelări de tramvai. Da, nu vi se pare? Nu știu cum vă simțiți voi în spate, cum e? Nu, e parcă tot la fel. Din câte știu eu, anvelopele sunt gândite să meargă cu 0,6 ceva. Probabil sunt umflate pentru asfalt, pentru Da, astea mers se umflă normal. în funcție Dacă de le unde mergi. desumfli, probabil se simte mult mai ok. Dai flash-ul ăla cu golful din față să... Ce zici, mă? Mai off-road, uite golful. Uite, mă, mașina românului. Mai ziceți voi, ce vă trebuie? Uite golful de firmă. Mai bun. Păi tocmai de aia era cu el pe off-road. Asta e momentul adevărat. Ne-am distrat, ne-am plimbat. Ca un anunțător. Ok, asta se simte un pic, dar e ok, epa. Și după mă duc acolo la ultima. E cald. Îți crezi și eu te încălzit și de la motor și de la emoții. Nu, doar de la motor. De la emoții, nu, că le pun pe astea 3 și o mai pornesc o dată. Și am mai încălzit un pic. Mai încet. Ok. Deci astea sunt ude și astea uscat. Da, bine, e posibil să fi ajuns de gripantul pe care l-am dat eu un pic. Păi la cât mai filetul am pe bujie, jumătate pot să dau lejer. Numai să dea semne. No. Eu personal ridicat la a patra, nu. Pentru că eu am filet atâta. Dacă există o posibilitate ca aici, jos de tot, primul filet să fi plecat cu totul și să trebuiască să-mi zgârie filetul de aici de jos până sus, cât îl filetez eu atât 2 cm, e prea mult. Și atunci ori stric filetul când o scot, ori se rupe la jumătate sau ceva și nu rezolv nimic în ambele cazuri. Nu am încotrat. Bine, ea se descurcă și cu 3 noi. Se descurcă și cu 3 noi, ideal ar fi să le ar putea de 4, dar situația asta, nu știu, poate există vreo metodă, ceva care trebuie încălzită mai bine sau făcut ceva sau... Mai bine decât sunt pe zestul, da? Nu știu, o inducție pe asta sau ceva acolo jos sau făcut ceva aparment. Bine, sunt ateliere specializate. În cazul în care le rup, le scot rupte sau ceva, noi n-avem vreo trusă de asta de genul. În afară de chiloată jos și dusă la strum, nu e nicio opțiune și nu cred că o ia cineva în calcul la 130 de mii care mașina are, că fac și o garnitură de chiloată sau ceva. Deci, rămân 3, din păcate. În încheiere vrem să-i mulțumim lui Daniel că ne-a lăsat să dăm o tură cu tancul. Și acum am vrea să știm de la voi, de fapt să ne scrieți jos în comentarii, pentru că știm că ați ieșit la un moment dat cu mașinile pe câmp. Vrem să ne scrieți jos în comentarii ce s-a întâmplat, că sigur s-a întâmplat ceva. Și aici, evident că vă puteți abona dacă n-ați făcut-o deja. Pe partea asta mai avem niște clipuri cu off-road, mai mult sau mai puțin. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Și încă ceva, mașina lui Wissam este încă la vânzare, are o ofertă mega atractivă și linkul găsiți jos. Acum chiar am plecat. Pa, pa!